Bine v-am regăsit! Astăzi ne vom continua călătoria către malul mării și vom merge pe urmele lui Winston Churchill. În prima parte a călătoriei noastre am vizitat peninsula Ponta de São Lourenço și orașul Machico, urcând apoi spre înălțimile amețitoare ale insulei Madeira, pe Pico de Areiro, și apoi bucurându-ne de peisajul spectaculos de la Cabo Girao. Astăzi vom ajunge pe malul mării, pe coasta sudică a insulei Madeira. Drumul care șerpuiește de la Cabo Girao către Camara de Lobos este o rută spectaculoasă ce îți oferă priveliști deosebite. Serpentinele sale străbat peisaje dramatice, trecând pe lângă plantații de banane, stânci abrupte, văi adânci și terase agricole tradiționale. Pe măsură ce cobori de la una dintre cele mai înalte faleze din Europa, de aproape 600 de metri și cu platformă de sticlă, ajungi în pitorescul sat de pescari Camara de Lobos, un loc plin de culoare și istorie, unde Sir Winston Churchill obișnuia să picteze. Este un fermecător sat pescăresc situat pe coasta sudică a insulei Madeira, la doar câțiva kilometri de Funchal, capitala insulei. Cunoscut pentru bărcile sale colorate numite Chavelias și pentru peisajele sale spectaculoase, satul a fost o sursă de inspirație pentru Sir Winston Churchill, care l-a imortalizat într-o pictură celebră. În trecut, Camara de Lobos era un sat autentic de pescari, unde localnicii trăiau în principal din pescuitul tradițional de pește sabie negru, un simbol al insulei Madeira. Bărcile colorate se legănau pe valuri ca și astăzi, în timp ce pescarii își desfășurau plasele în apele adânci ale Atlanticului. Străzile înguste și casele albastre sau galbene ofereau un farmec aparte acestui colț de lume, a cărei liniște a fost tulburată de un vizitator celebru. La mijlocul secolului 20, celebrul politician britanic a vizitat acest loc pitoresc și a fost atât de impresionat de peisajele sale încântătoare, încât și-a instalat șevaletul pe o terasă cu vedere spre golf și a pictat satul cu bărcile sale viu colorate și dealurile acoperite de vii. Această scenă a devenit una dintre cele mai cunoscute imagini ale regiunii. O luau cineva să o refacă, vezi că și cealaltă și cealaltă de lângă ea e deteriorată. Camara de Lobos te invită să te pierzi pe străduțele sale înguste și întortocheate, unde casele colorate cu balcoane pline de flori creează o atmosferă autentică. Pe măsură ce te plimbi prin acest labirint pitoresc, descoperi mici piețe, ateliere tradiționale și terase sau restaurante.
O vizită aici nu este completă fără a savura preparatele locale emblematice. Pește sabie cu banane este o combinație surprinzătoare, dar delicioasă, în care delicatețea peștelui sabie negru pescuit din apele adânci ale Atlanticului se îmbină perfect cu dulceața bananei caramelizate. Un alt preparat de neratat este espetada madeirense, frigărui suculente din carne de vită gătite pe cărbuni și servite pe crenguță de dafin. Sunt delicioase alături de un pahar de sangria. Ne continuăm călătoria de-a lungul coastei sudice a insulei Madeira, iar următoarea noastră destinație este Ribeira Brava. Numele său, care înseamnă râu sălbatic, provine de la cursul de apă care străbate orașul și își revarsă apele învolburate în sezonul ploios. În inima orașului, biserica São Bento, decorată cu faianță tradițională și cu detalii gotice, oferă o incursiune în istoria regiunii. O vizită aici înseamnă neapărat și o oprire în piețele sau magazinele locale de fructe, unde te așteaptă o explozie de culori, arome și gusturi exotice. Bananele din Madeira sunt mai mici și mai dulci decât cele obișnuite, având o textură mai cremoasă și un gust intens. În Madeira găsiți varietăți unice de fructul pasiunii, cum ar fi cu aromă de banană, de portocală, lămâie sau chiar de roșie. Cu atmosferă relaxantă, Ribeira Brava este un loc perfect pentru o plimbare pe faleza sa pitorească, admirând valurile Atlanticului și bărcile pescarilor locali. Următoarea oprire este la Ponta do Sol. Numele orașului, care înseamnă Puntea Soarelui, reflectă clima blândă și zilele lungi și luminoase din acest loc. Acest orășel fermecător îmbină arhitectura tradițional portugheză, plaje stâncoase și dealuri acoperite de bananieri și vii terasate. Plaja din Ponta do Sol, cu pietricele fine, negre din rocă vulcanică și ape limpezi, este locul perfect pentru relaxare și a admira apusuri spectaculoase. Opa, vine și încoace. Vine ploaia? Așa pare, nu? Nouă ne-a plăcut în mod deosebit Ribeira Brava și am decis să ne întoarcem să admirăm apusul din acest loc. Mulțumim că ne-ai fost alături și în această călătorie. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like, să te abonezi și să activezi clopoțelul pentru a nu rata următoarele aventuri. Mersi!